Bună ziua! Bună! Suntem Dana și Robert Rubianski, suntem doi părinți din Lugoj, în rubrica aceasta minunată despre părinți dincolo de ochii lumii. Și pentru că ne pregătim în următoarele zile de o întâlnire cu familiile pe tema curajului, am hotărât ca astăzi, discutând despre experiența noastră de a fi părinți, să putem menționa lucrurile care poate scârție, lucrurile care poate ne-au provocat și pe noi în viața de părinți, pentru că a fi părinte este frumos, dar este în mod clar dificil și uneori confuz. Eu sunt psihoterapeut de familie și cu toate că îmi câștig pâinea din a gestiona situații critice, delicate, avem tehnici, avem competențe în cabinet pentru a putea să dăm de capăt situațiilor dificile din viața persoanelor sau a familiilor. Pentru mine personal a fost o experiență foarte dificilă, la un moment dat, în timpul unei vacanțe, când niciodată nu ai suficient de multă experiență ca și părinte, deși ai 3 copii și noi avem 3 copii, 3 băieți, când acum 3 ani, când cel mic al nostru, Vladimir, avea vreo 3 ani, am fost la mare undeva lângă Roma și în timp ce ne împărțeam prezența pe lângă ei pe plajă, eu cu cel mare, care avea 10 ani, culegeam vongole sau scoici și aram împreună cu alți italieni fundul mării în căutare de aceste moluște delicioase pentru o pastă bună. Eram mai departe de ei, pentru că Robi era împreună cu cei mai mici, care era Vladimir de 3 ani și Casian de 7 ani. Și la un moment dat a venit Robi la mine și mi-a zis că nu-l găsește pe Vladimir și rareori citesc în ochii lui spaima, își arată îngrijorarea reală, semn că sigur era un moment de alarmă, de alertă. Am încercat să căutăm, am văzut că nu-l găsim în proximitatea noastră, nu era foarte aglomerat, nu e gen, poate, litoralul românesc, cum eram noi obișnuiți când eram mici, în taberele noastre la Năvodari, dar era multă lume și am încercat un pic să căutăm, văzând că nu găsim, am discutat cu un salvamar care a încercat să ne liniștească în bunul stil italian, îl găsim, el a alertat alți băieți care erau pe malul mării în mai multe puncte, a discutat cu alți italieni care se aflau acolo și imediat și-au oferit ajutorul, încât noi am hotărât să mergem să-l căutăm pe plajă în 2 direcții diferite pentru că îl puteam recunoaște. Ei nu știu limba italiană, noi am studiat în Italia și ne descurcam foarte bine cu limba, dar noi îl puteam recunoaște și am rugat pe băieți să rămână în apropierea șezlongului, unde erau câteva persoane binevoitoare italiene care să fie acolo, dar și vorbeau cu ei alertați, că nu știau nici să discute. Și mi-amintesc momentul de groază că nu ni s-a mai întâmplat, să nu știm ce-i cu noi, să nu știm unde sunt. Momentul acela când acel salvamar un pic, întrebându-mă semnalmentele, dea așa cu piciorul prin apă și aveam în minte scenarii catastrofice și mă și învinovățeam că de ce n-am stat, puteam să stăm toți în același grup, cum de n-am prevenit lucrurile acestea. Și apoi reveneam la prezent, că nu știm unde este, mi se părea că e un vis urât. Și deși mi s-a părut că a durat o eternitate, au fost 10 minute, pentru că în timp ce eu am plecat în direcția opusă de Robi, m-au alertat mai încolo colegii acestui salvamar că s-a găsit și să mă reîntorc. Robi venea cu el în întâmpinarea mea, așa în brațe, și mi-amintesc cum a plâns Vladi și încă l-alăptam și cum s-a strâns așa de gâtul meu și a fost un moment așa de delicat.
băieții n-au ieșit din cuvântul nostru și au rămas acolo și a fost așa un moment în care am strâns rândurile și cumva, deci pentru că a fost atât de intens, am înțeles, la fel ca în alte situații în care părinții nu pot să prevadă totul, că ce bine că există îngeri păzitori, ce bine că nu suntem singuri în a fi părinții acestor copii, că nu putem deține controlul, dar nici nu putem trăi cu frica în sân, pentru că pe urmă a fost un moment frumos în zilele următoare și pe urmă și în următoarea vacanță la mare în care în continuare discutam unii cu ceilalți despre ce a fost, despre ce am putea face, despre cum s-au simțit fiecare dintre copii și a fost o experiență de reparare, dar dificilă. Cam acest lucru am vrut eu să împărtășesc gândindu-mă la termometrul fricii a mămică. Eu sunt mai mult concentrat, zic, din istoria mea de viață pe zona cognitivă, pe zona de învățare, pe zona minții și atunci am ales să gândesc și să vă împărtășesc ceva ce am învățat de la copiii mei, am învățat de la ei, deși de obicei se spune că cei mici trebuie să învețe de la cei mari. Spuneam, există o cugetare a monseniorului Vladimir Ghica, care spune că toate îi pot vorbi celui ce știe să asculte. Și vrând nevrând, din postura de părinte, ceea ce nu cred că mi s-ar fi întâmplat în alt fel de circumstanțe, vrând nevrând am avut de învățat, de deschis ochii și de învățat și de la cei mici, de la băieții mei. Astfel, cred că întorcând paradigma care spune că cei mici învață de la cei mari, nu este adevărat și cei mari pot învăța de la cei mici. Dimpotrivă, noi cred, când creștem ca adulți, avem privilegiul de a avea copii pentru a reuși să recadrăm sau să recurățăm sita copilăriei noastre în așa fel încât să putem restarta felul în care suntem. Avem o a doua posibilitate, una ne-a fost dată în copilărie, iar a doua alături de copiii noștri. Și aici vreau să amintesc un episod în care cei mari pot învăța de la cei mici, apropo de faptul că în familia mea, datorită istoriei, mama și tata s-au divorțat și mama fiind cu noi singură, a găsit ca formă de supraviețuire sau de metabolizare a problemelor momente lungi de tăceri și de supărări. În felul acesta mă gândesc că ea încerca să își panseze sau să își revină din momentele grele. Și atunci eu am învățat această strategie de a sta mult, mult timp supărat, de a arăta celuilalt că sunt supărat și într-un fel de a-l aproape învinovăți pentru starea în care eu sunt. Și de la copii am învățat de fapt o chestie total diferită. Faptul că ei trec foarte repede de la supărare la reconectare, ceea ce pentru mine a fost ceva nou, a fost chiar o descoperire și intermediat uneori și de Dana am reușit să văd că de fapt momentele de supărare poate fi depășit într-un timp mai scurt decât cel în care eu eram obișnuit să îmi revin din el. Ceea ce pe mine m-a și mirat, pentru că consideram că copiii sunt un fel de șantajiști și
și încearcă, după ce ne-au supărat, de fapt să se împace pentru că au nevoie de noi sau au un profit sufletesc de pe urma noastră, când de fapt îmi dau seama că așa este firea omului, proaspătă, nechinuită, neamenințată. Matrița originală a sufletului aceasta este aceea de a dori să se reconecteze și mă gândesc că dacă ar fi fost ceva în afara creșterii copiilor, o persoană să-mi spună asta, cu siguranță nu l-aș fi crezut, dar trăind pe propria în piele, cred că e un moment într-adevăr de revelație, pot să spun, pentru că are legătură și cu Dumnezeu, având în vedere că graiul sau forma prin care Dumnezeu ni se arată, forma privilegiată, este exact prin oameni, nu prin elucubrații spirituale, ci prin cei de lângă noi. M-a mai frapat și investiția de energie pe care copiii au în relații, nu au dop, să pună dop în așa fel încât să zică până aici, așa cum noi de multe ori facem, și cât de dispuși sunt să se încreadă în celălalt imediat după ce au avut un moment greu. Dimpotrivă, noi nu mai suntem dispuși, noi ridicăm crederea și dorim să fie încheiată situația. Și apoi sintonia care ei o au aproape instantanee cu ceilalți din jurul lor. Asta este ceea ce eu, pe partea mea, zona creierului, am vrut să vă împărtășesc. Am zis mult, cred destul, că am deschis ușa casei noastre. Am ales ceva care merita împărtășit, merita această expunere, acest spațiu și încredere care ne-a fost oferit cu generozitate de Biserica Via. Să ne vedem cu bine în proxima ocazie apropiată sau în alte ocazii care vor urma. Mulțumim!